Născut la 28 aprilie 1960 în municipiul Piatra Neamț, Cristian Grețcu este unul dintre cei mai cunoscuți umoriști români. Acesta a fost unul dintre membrii reprezentativi ai grupului Tivertis, perioada de glorie fiind în anii 90 și la începutul anilor 2000. Domn polițist! Da. Unde sunt? Alo! Da. Alo! Da. A, domn polițist! Da. Vă rog să vă ridicați. Bună seara! Bună seara! Ce faceți? Trăiți. Bună seara! Păi, nu vedeți? Urmăresc un infractor! Un infractor? Da! Sub mașină, urmăriți un infractor. Da? Da. Și unde e infractorul? Infractorul? Da. Cred că a ajuns la Vama Giurgiu. A. Da, cum? Ei, cu ce dole să-l urmăresc? Că pot să fac o meseria dacă toată ziua stau cu mâinile în motor. Nu vedeți ce dotare avem? Uite ce dotare! Am ajuns de râsul satului! Da. În copilărie, Cristian Grețcu visa să devină medic, dar până la urmă s-a reorientat către inginerie, urmând cursurile Facultății de Mecanică a Institutului Gheorghe Asachi din Iași. Mare consumator de teatru, acesta devine actor în clasa 10-a în trupa liceului Petru Rareș, rolul de debut fiind Rică Venturiano. Scrie texte umoristice, iar în anul 1983 devine membru Divertis. Alături de Divertis și ulterior Distractis, înregistrează un succes enorm datorită asemănării cu fostul președinte Ion Iliescu, pe care îl imită în numeroase scenete. De altfel, Cristian Grețcu nu crede că va scăpa prea curând de asocierea cu Ion Iliescu. Poate după 2040, cine știe, declara acesta cu umorul caracteristic. Păi afară sunt două cozi. Dar ce? Mai e ziua cuiva astăzi? Cine a îndrăznit? Nu, doamne firește! La o coadă stau cei care vor să vă felicite, iar la cealaltă, cei care vor să-și prezinte demisiile și să plece din partid. Să știți, domnul Năstase, și eu am declarat în calitate de președinte. Taci, Victoraș. Deci pleacă din partid numai lașii și profitori. Ai adus șampania la Adrian, hai că te mișc cam încet. La mulți ani, domnul Iliescu, încă o dată. La mulți ani. Am vrut să vă fac un cadou deosebit. Am stat și m-am gândit și m-am tot gândit și până la urmă am ales să vă ofer acest simbol al înțelepciunii. Aha, Buddha, foarte frumos. Cristian Grețcu s-a remarcat și în proiectul Nemuriciul, o comedie istorică marca Distractis. Eu nici nu pot număra, Maria ta, până la cât de mulți vor să vii. Da, până la cât poți să numeri dumneata Hatmania a apărării? Până la 7, Maria ta, că am 7 copii și număr tot timpul să nu mai bagi nevastă mea alță, înțelegeți? Dar e bun locul ăsta de bătălie, ce zici? E foarte bun. Știu câmpia așa de ursai, că ai lat, știi, dacă nu am să le dau bătaie acolo la turșii, pat, cum l-a bătut Alexandru Machidon pe Darius, mei. Cu alea cât de bataie știu și eu. Dar ce strateg, ce strateg ești, Mariata, dar nu-i bine. De ce? E larg. Câmpul de Orzoaică e larg și are să se dureze bătălia foarte mult și pe 12 avem botez la Rărășoaia. Ai dreptate. Cine merg? Eu sunt. Am uitat. Din anul 2015, Cristian Grețcu și-a adăugat un nou domeniu de activitate, cel de somelier. A urmat o școală în domeniu și a absolvit un curs de inițiat în degustare, ocupându-se totodată cu promovarea culturii vinului în România.